și bine v-am regăsit la un nou videoclip în care tot azi vom face top 10 lucruri pe care să faci Minecraft când te plictisești. Sau, da, când te plictisești, vom face lucruri pe... Mă rog, înainte să începem, aș vrea să vă spun o chestie. Mai avem puțin, facem 20 de abonați și după aceea vom face un live. Scrieți în comentarii dacă vă chiar vă plăcea să facem un... Și apropo, ajutați-mă, vă rog frumos, foarte mult, chiar aș apreciau. Mă ajutați pe mine cu... să învățați cum pot să fac un live cu jocuri. Mă angajez să fac un live cu Minecraft, chestii pe care o vreau de vreo 2 luni să fac. Și aș aprecia ajutorul vostru. Ok, trecem peste asta. Sper că v-am ajutat. Apropo, urmăriți-mă și pe Instagram în caz că nu primiți notificări. Aici o să trimit când postez un clip nou. Cei care au Instagram, chiar aș aprecia foarte mult să mă urmăriți, pentru că o să mă apuc să postez chestii noi și acolo. Și pe lângă poze, v-am spus, pentru că am văzut anumite probleme cu notificările din... Și că nu prea se... Pentru că, da, apar foarte multe canale de YouTube și, mă rog, trecem peste aceasta. Ok, primul pe care să faci când te plictisești este să te joci Minecraft Survival. Și dacă vrei mai extrem, pe hard. Vă faci lumea nouă de hardcore. Cum am zis, faci lume de hardcore. Joacă-te și distrează-te cu un creative. De exemplu, nu știu, ca să-ți faci o casă de diamant, pur și simplu. O chestie care e păcat de onoare, dar instalați shader pe Minecraft. Bine, acum ai spune de ce Minecraft vă jucați voi. Dacă vă jucați Minecraft Java Edition, pe care folosesc eu, pe care mă joc eu o mare parte, sau Minecraft Bedrock Edition. Întoarci mobii susul în jos. Cum faci chestia de asta? E un name tag, un anvil și dai numele, ștergi și dai numele Dinner Bone. Și când te duci la un mob să vedem că am scris corect. Dacă nu, să iau un din acesta să vedem dacă am scris bine. Da. Summon Iron Golem. Summon Wither. Wither. Am distrus crafting table. Here, Iron Egg. M-a ajutat pe el. Am ajutat Iron Golem acesta.
tot cu un name tag poți să îi pui poți să-i schimbi numele și să-i pui, de exemplu, poți să-i pui numele, de exemplu, Jeb și o pui o linie din acesta ca să iasă și cu un oaie unde e oaie? Ok. Uitați, oaia este curcubeu acum. Dacă nu mă înșel... Dacă nu mă înșel, parcă era mai de mult un fel de... cum se numește? Nu, cum se zicea la iepuri? Rabbit. Vedeți, dacă îi pui numele Toast, are un skin special. Respawnează dragonul. Cum faci chestia aceasta? Intri în... Să scriu aici chestii. Intri în... Faci un port... Ok. Ok, după ce ai bătut, dacă faceți schema aceasta, puneți puneți un end crystal aici și gata, ai respawnat dragonul. Fiți-mi dacă știați chestia aceasta, mie mi se pare o chestie foarte interesantă. Și după aia, mă rog. Încă o chestie pe care o poți face în Minecraft este pur și simplu să
poți să faci foarte prietenii tăi pe Minecraft. Bine, aș vrea să fac chestia aceasta. Dar depinde foarte, dar nu vă recomand să nu faceți parte pe serverul de Minecraft. Pentru că e posibil să fiți ori dați afară, ori ceva mai rău. Nu mai voi să intri pe serverul preferat al tău dacă faci chestia aceasta. Pur și simplu, poți să... Pur și simplu... Și gata, poți să faci foarte prietenilor de pe Minecraft, simplu să le dai... Mă rog, doar am zis așa, doar nu să-l omor, dar poți să-i dai pur și simplu efect give. Poți să dai levitation la... Poți să faci forțe din astea, de exemplu, să ridici sus. Învață să faci parkour. Ei bine, nu vă recomand dacă nu stați chiar așa bine cu nervii. Nu vă recomand. Pentru că oamenii care fac cărți de parcurs sunt niște farsari. Cam atât a fost clipul, nu a fost chiar 10 sau mă rog, nici măcar nu știu. Sper că v-a plăcut și dacă aveți chestii ce acesta, dați un like. Mulțumesc, pa!